Prințul meu de rai. Milion, la 1.000.000. Tu ești una la 1.000.000. Și pentru Chiara care mănâncă de la Caritas, fără număr. Tu ești una la 1.000.000.000. Pentru toți frățiorii mei cu cancer. Tu ești una la 1.000.000.000. La 1.000.000.000. Partea lui Imogen, o cisternă și mâini. Băi, am chidorea că vă milionul ăsta. Nu dimurăm metro și strom, care bine rău de tot. A făcut inspicul ăsta unde ne distrăm de minune online rău de tot. Ne băgăm picioarele în pietre. Și pentru toate fetele după Teamspeak. Ia uite. Hai că e reclamă. Se șterg cu băștile. Cafea. Ia. Mă căcai în curții. Hai, fratele meu! Nu e țigănie, nici lăudărie, nici cum ar trebui să fie. Ia uite. Direct orgie, pe TS-ul mâncava și pula voastră. Orgie, direct. Sex online. Hai, pe nebuneală, tată. Haide. Mișcă dă-n buric, Andreea, haide. Mișcă-te mai pică, urcă-te Ana pe mine să te simt un pic. Mare, roșu, haide Ana, haide. Mișcă buric, mișcă de buric. Haide, mișcă-te liniști. Mișcă din buric. Mișcă din buric. Hai să-ți Oana, care e în ultimul rând. Bagă, ce mi-a furat cartofii. bagă tare, haide baby, bagă tare, haide Ana, bagă tare. Să mă fie rușine dacă îmi dansați, mă. Să nu știu să treacă, să nu avut. Abia dă-nteacă, adică cariciu, știi? User left your channel. Dă-te la o parte. Aoleu! Mamă, ce cur are asta aici, videoclip. Să vezi ce-i fac. Dar nu-i sănătoasă. Mișcă. Am cancer în păr, am cancer în păr. Să-i dau lui măta supremul, să-i dau lui ala măr. Pentru supremul mărul lui Adam să știe. Mișcă din buric. Și din partea lui Florin Salam pentru căpșunel care se duce în casă, măța cu foarte ca de tal, în via. Bam, tirli, bam, să te-o bag, tirli, bam, țac, macaram. Macarele și bomboane. Ai nebunit de tot, te-ai mărți, eu. Băga mea și pula în el, dă Teamspeak, e bine rău, dă tot. Pentru toate femeile, dă cu pâine, nu cu piatră, iauzi. Ce pula mea făcut la mine? Și pentru mama care mi-a cumpărat scaun la birou și sunt mândru de ea. Mi-a aruncat cu cola în boxe, mă, Vasco. Ia dă cu pâine. Cred că m-a încăcat pe mine. Mamă, am o pulă în spate. Că nu sună că mi-aș pula. Te mașa îngurata. Bine, tot. Stai, Vasca, că te auzi în eco, frățiorul. Stai așa să mă dau pe mut. Frățiorul. Băga mea și pula în el. Toată bozul, mânca mea-i dropsul.
Cred că m-am pișat pe mine. Dați cu pâine, nu cu piatră, că nu sunt decât o fată, doar că mi-e dragă. Ca cânta, Ce-mi place mamă, tare cred că am ăla. sida. Asta așa că-i bine așa. Nu mai pot, gata, mă doare genunchii, mă doare că Ia am lansat. faci, ia fete aici. Ia gata, frățiule, că nu mai. Te auzi. Te auzi, Stai să dau mă. asta, mă. Ia auzi. Ia auzi. Mă fut în cur. Righi-dighi-da. Și de la Ana pentru Supremul scoatem Alidia de Covață. Hai! Pentru alcool care recordează acum toți băieții după timpii că se distrează să știe tot YouTube-ul. Băga mea și fără de mâncare. Iubito cu mine în pădure, să culegem fructul tropical și să-ți dau banana mea în mână, s-o privești la longitudinal. Opa, mure! Iubito cu mine în pădure, să Să culegem culegem niște pule. și să-ți dau banana mea în mână, s-o Să privești la zici, ei, longitudinal. tură. Opa! Strigă iubito mea, Ce lungă e banana ta. Ah! Cred că am sida. Banane, banane. Și goalele Mănâncă kiwi, mă, care e mai dulce. E mai dulce kiwiurile. Băga mea și pula de mâncare și de banane. Eu. Pentru toți băieții care poartă izmene, iar n-ar te perechi să fie mai dragi. și deodată s-a sculat banana, te întreba mie și Când am văzut-o pe Ana, ia auzi. Hopa, hop. Haus! Asta s-a sculat banana. Am văzut-o pe Ana. Și pentru copșunele care stăm ăsta la scos pe banană, lasă cutia. Dar nu-l uităm pe vestea mea și la mort și familia lui. strigă iubito mea. Vai, ce groasă e banana ta. Și să mai fie pentru copșunele care Și stăm o de să fapt fie acum următoarea eu, melodie să când mă trăiască înjura pe familia mine ta. cineva pe TeamSpeak. Ia să auziți, ia uite. Pentru tot TS-ul, să audă tot TeamSpeak-ul ăsta. Cine-i Chera? Ia uziți. Acuzat pentru nimic. Lasă-și. Lasă-și. Auziți-o pe asta aici. Spar Vasco. Putu-ți morții, mă, te vrei să-ți faci numai pe YouTube. Opa. Bă, ești cu muia de timpul la mea. Mă doare în pulă. Și pe mine, clar. Ai web să mă vezi? Să-ți dau muie, dacă e așa nu mergi. Nu e online. Putu-ți morții, mă, de tatuată pe drogată, dreaptă, prostă. Mă înregistrez. Așa m-am cunoscut eu cu Chera. Comenta pentru je m'appelle chiar nebună. Mare iubire, mare dragă. Vască haladit, vască proștilor. Putu-ți morții, mă, de tatuată pe drogată, dreaptă, prostă. Vască haladit, vască proștilor. Putu-ți Dumnezeu, măte, băga mea și pula în rasa, măte, și în creștimea, măte, și luați armă copii, putu-ți măta și familia, mătii, explodarați în familie, luați foc casa și apa să vă ia Dunărea, putu-ți morții, măte, să mea casa. Băga mea și pula în morții te-ai dodoio. User left your channel. Cezei, măte, să dau pula în Arhanghelii, măte, să-ți dau muie, luarai foc pe cruce, putu-ți crucea, măte, să-ți fut. Vască haladit, vască proștilor. Putu-ți morții, mă, de tatuată pe drogată, dreaptă, prostă. Ia bine. Vorbește cu mine, putu-ți morții, mă, tu vrei să vorbești cu mine? Da, mă, că glumesc, mânca mea pulă, tovarășul vieții mele. Dacă se ia cineva de vasca, dar nu se moară familia mea, dar nu Ce-ai făcut, mă? mâncați și pula ta, nu te mai pără. Putu-ți Dumnezeu, mă, din gură să... Ce faci, mă? Te bați cu butonul? Hai mai băgem bani. Auzi, pentru Chera, pentru toți frățiorii mei, le cânt așa live. User Bine rău de joined your tot. channel. Ia-uzi. Eu și cu Vasca mergem la User in your femei. channel Ieri timed am out. aflat, frate, că eram plin de clei. Chera,
E bine rău de tot, fute femei de direct în botă. Dăm patin spic și ne doare în pulă. Are chiar o pulă de zici că e nebună, mă. E bine rău de tot, ia auzi aici și Dai cu bitul, dai cu bitul de arbitru. Dă-i cu bitul. Stau cu ancol în pat și mănânc cozonac. El stă pe... Lăți ori mei. Eu mă uit la lună, soarele se uită la mine. Am migrație pe pere și lumea știe bine. Gie, lăți orii mei. Mănânc cozonac. Lăți orii mei. Zi, mă, gen. Ia-uzi. Și pentru că era în ultimul rând. Am mașină bine rău de tot, merg pe stradă, ieri am agățat bine o babă. E bine rău de tot, are 70 de ani, are sida, cancer și mai are bani, mă, G. Lățiorii mei. Și pentru ștrumf, pentru Teamspeak, pentru toate femeile frumoase. A venit taxul. L-am văzut taxul, gata. A rămas doar bitul în viață. Ce-ai făcut, mă? A venit taxul? Lățiorii mei. Ce se întâmplă, măi, mă, gen acolo? Bate inima rău. Ne auziți, mai stați, mă, așa. Stau cu ancul în pat și mănânc cozonac. Ne auzi melodia asta, șmecheră. Sună cam așa. Eu toamna nu dorm, war high life. Eu toamna nu dorm, mă joc Counter-Strike. Eu toamna nu dorm, mă găsesc high life. Eu toamna nu dorm, mă găsesc în Counter-Strike. Eu toamna nu dorm, war high life. Eu toamna nu dorm, mă joc Counter-Strike. Eu toamna nu dorm, trăiesc high life. Eu toamna nu dorm, mă găsești în Counter-Strike. Cu băieții plătiesc facem ce vrem noi. Toamna a venit, e pământul de un metru pe doi. Cu băieții plătiesc ne distrăm, cum știm noi. Toamna a venit cu moldoveni din Dorohoi! Aceapă și usturoi și ce-ți globoză zici că sunt români exact ca noi. Că așa suntem noi, ne doare pulă de voi. N-avem niciun motiv să ne împrietenim cu voi. Că noi suntem noi, voi sunteți voi. Și vă îngropăm zilnic, frate, în același cu noi. Și stai să zic așa, cu bufii ăsta nu mă iau de el, frate, că-i vai de pula sa. Și mai bine câte unul care face bă nebunul. Ne arată că dă plot și ne îngheață mult de mult. Dar pe zero nu dai jos, că știi că e nervos. Dacă i-ai făcut ceva și-a băgat CV-ul, mă, că așa știe la noi. Jucăm Counter-Strike, 5 sau 2 în 2. Dacă tu ai skill-ul bun, am plantat bomba în site și ai făcut cu măta bum. Și ți-am dat un mare cap, te-am lăsat leșina. Tu să nu te dai la mine, că fac toată la mantine. Eu pe hartă am intrat și pe voi v-a leșinat. Îl mai aveți pe David cu noi, veteran de război. Vă dărâmă oasele și vă rup pe coastele. Și mai am pe chiar frate, pe la spate boarde. Vă dă bine rău de tot, vă bagă pule în bot. N-ai cum să o dai cu el, e barosan și șmecher. Are o Alfa Romeo, are și Salteador, mă, o știi că nu doarme pe jos. E băiat nebun bengos. Și mai sunt și alții frate, de nu se dau la o parte. Știi cu armele încărcate, dacă ai făcut un pas, ți-a zburat părul din nas, yeah. Eu doamna nu dorm, war high life. Bagă-i, mă, gen. Nu dorm, mă joc Counter-Strike. Eu doamna nu. Stai, frățior, să-mi pregătesc instrumentalul aici. E saltată aia, mai nou, mă. Apă. Dormeo, da. Pe apă. Ia-uzi. Lumea se de... A, băga mea și pula morților de instrumental, că am greșit. Am greșit. Ia-uzi aici. Lumea se destramă, mă, se rupe în două. Afară e norat și a început să plouă și ancol. E cu mine rău de tot, îl iubesc, mâncăm compot. Stăm pe podă, mă pupă pe bot. Îmi zice că sunt bine, sunt nebun. Am pula, frate, zici că este scrum cu Ana. SRL Ana să e cea mai tare.
Îi place să-și iau bage între picioare. Chera vine după mine cu mașina de peste mine, peste copii, că așa îi place lui. Vasca vrea să joace Dota cu Chera și cu noi, dar nu-i merge și își bage pula în Dorohoi. Toți umorii mei pe TeamSpeak aici. User joined your channel. Haide mă! Refrenul. Da, mai am de-astea pe aici, am stai. Ia. N-ai mă, ești nebun, e urâte astea. Ce neața mă, tu ești nebun. User in your channel started recording. User joined your channel. Ia auzi, asta e pentru Ancol. Mi-a prind o țigare că e User supra in rău de your tot. channel started recording. Sunt supărat că femeia m-a înșelat, m-a lăsat deoparte. Atâția ani de karate eu am în spate, mă bat cu fantomele, cu săbii dau în ele. Mă dau cu capul de perete că așa îmi place mie. Mă dau cu palma peste bucă și mă înroșesc. Clitoriusul meu zici că e herpes? Bine. Ia auzi. Chera fute multe femei de 40 de ani, e bine rău de tot și are bani. Și pula foarte mare, să știi frate că el și-o ține între picioare pe crack cu scoci. Îi place într-una să fute femei Ancol ca nebuna. Bine rău de tot. Și acum am învârtitoare pe-n casă, fac de-astea, flicuri, fac, da, băga mea și pune de mâncare. Și de la mine pentru element, un bax de râie. Cred că am cancer, vorba lui User disconnected from your channel. Răposatul Chera. Răposatul Chera. Hello? User joined your channel. Ai înregistrat Ancoale pe TeamSpeak aici? Ai înregistrat? User joined your channel. N-ai auzit, mă? Băga mea și pula în liftul mătii. Da, mă, eram eu cu un chedi, înjuram pe unii de italieni. Și cine e un chimiu e 50 Cent. Dă un chimiu, dă 50 Cent. Căpșunele iasă lăzile alea cu roșii din curte, că a început ploaia. El-ți recolta. Aoleu, Doamne, Dumnezeule. Și pentru scenarist, bagă fratele tău o melodie pentru el. Nu, astea. Bine, băi, Lucky. Mai ia cocabularul, băga mea și pula măta de idiot.
Nu vă mai înjurați, mă, vă eu frumos că suntem pe TeamSpeak aici. Bă, Pentru noi, scenarist, dacă ia uzi mă, pentru locuiesc în scenarist. fața bisericii. Zi, scenarist, te gabi pe ăla nebunul. Ăla nebunul care trage cu cuturul, ăla nebunul care are pula mare și ți-o dă când are diferența mai ții să te călte. Ei, pomenire. Băgați-mă A ceva fost online. plăcerea mea să-i bag lui ăsta lui scenarist, melodia asta. Îl iubesc maxim, sexy scenarist. Obosit lumea, mă, drag să facă Caterinca, dracu. Obosești tu. Nu? Ce? User disconnected from Au your obosit channel. lumea să stai așa pe teamspeak.ro. Aici așa pe... în dungi. Ce-ți cântăm acolo? E, nu e cântăm nimic. Eu vara nu dorm, mănânc numai căcat. Că n-am găsit la magazin spanac. Acol e bine rău de tot, are pula frate, dă zici că băga mea și până, dar măcar mai am versuri. Și-mi bag decent un buric. Gata, nu mai pot, e greu, mă doare. Nu mă. Ce să faci, frate, nu mă. E rău de mă îndunge aici și pe ură. Ne dă ștruf bani, ne lasă pe de-o parte, ne bagă pula pe la spate. Ia uite băga mea și... Când aflu că ai sida, zic, iale, e. Eu mă dau cu ciocanul. S-aude, mă, sau nu s-aude? Nu prea, e încet așa. Ia cântă, băi, Cosmin. User joined your channel. Bă, stige microfonul chiar. Alo, alo. User in your Ia channel cântăm? stopped recording. Băi, mă auziți? Da, bă, Nu. cântă! Da, bă, pula mea dracu dată cânt. User in your Bun, channel dai să stopped zic una recording. acum. Scumpa mea nevastă, îți scriu din armată. De când ai plecat, toată ziua supărat. De o săptămână încoace, pula mea de capăt face. De o săptămână, o freci tot în mână. Du-te, bă, mor singură, ce gospel, ești prost, ne citiți poezia aici, Băga mea bă, și dracu. pula măta Băga și mea și scrisoarea pula ta. în gură ta, pe tu citești poezii după Google, Tu-ți mă, familia, să te mă, în din gură gură. să te fuci-o de strâmbul. Ia auzi aici, pula, pizda și găoaza, ei s-a dus să sape varza și lidicul după ei ca să sape la ardei, dar un floc s-a supărat, nici de-al dracu nu mai sap. Uite așa poezii de-astea frumoase, nu știi? Lindicul Principesi, ai auzit de el, mă, Cosmin? De Lindicul Principesi? Nu știi Moment de aia, reculegere. am fost cu Ancola să culegem o văz cu căruța, am căzut în șan, s-a terminat șaua și am căzut cu capul de ciment. Asta, uite, lume. Fii așa, bască, frățiorul. Frățiorul meu, imogen, dacă mă joci de tata, să-mi bag pula în el de vrăjitor, dacă poți mă Dragi duc. cu Nu e, mă, văz. că e dacă se cuneabă de la Cedra să-mi bag pula în familia ta vendeta. Asta e de la de scrie pe pereți, bă, cu pixul, nu știi? Deci lasă semnături până casă, îl bate masa că scrie pe pereți. Vendeta, nu știi? Ia auzi, mă, pe are tactul bandă varmă? O să moară fan, voi aveți, mă, prănați, că nu știu cum să-l iau, mă, că nu știu ce să-l tag, n-am foarte. Mamă, de de la la caiet. pula. Bă, User left your channel. haideți dracu pe canalul nostru, uite Tu, mă, dracu, e aici și aia, uite, ia încoli, e mulți aici. Ce mă sta lumea aici, mie mi-e rușine de faptul cu tot așa, Da, da, mă. Ce da. e, mă, ce Ca la accident? discotecă, e frumos, ca la User in discotecă. your channel stopped recording. Și e, măi, prea mulți pe aici, mă, mi-e rușine. La Încolo 4, înregistrăm. toată lumea oprește înregistrarea că începem altă ediție. 1, 2, 3. Băga mea și pula în rasa User voastră left your să-mi channel. bag de jegoși. Păi voi S-a dus bitul pe felie. Am cancer. User entered your channel. Da, cred că acum chiar aia. Băi, Ancoale, dă și mie înregistrarea pe best, frățiorule. Sau pune undeva, oprește totul, că nu mai, că suntem obosiți, frate. Cred că îți trebuie